Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Skyblock pe serverul play.minecraft.linuxromânia.ro. Așa. Și hai să începem. Hai să ne facem un pickaxe mai întâi. Să nu cadă aceea în groapă. Pac. Îmi fac un pickaxe. 2. Hai să mai întind și o puțin insula. Și hai să spargem. Bă, dar eu parcă aveam. Eu aveam blocuri, de ce? Cosmos. Așa, trebuie să spun. Să sunule pierzi mai cad cu ele. Așa, și aici. Pun unul aici. Unul pac, așa. Pac. Ce insulă frumoasă o să fac eu. Pac, așa. Nu, hai să mai facem și încă o dată în partea asta. Așa. Nu! Pare să... Bă, blocul vieții. Iese... Da, no. Blocul vieții. Niște. Bă, uite. Așa. Stai. S-a pus. Nu văd ce. Nu vreau. Așa. Stai că mergea mai... nu știu. Ce merg așa de greu tasturile? Stai, eu mai încerc pe toate. Toate merg așa? Nu. Așa. Bă, de ce nu-mi schimb? Habar n-am. Hai, o sparg aici. Hai să facem rozi puțin cabal sau mai întindem. Așa. 4, 5, 6. Să mi-a apărut ceva. 6, 7, 8, 9. E nou, cu ce cabal sunt prost. Trebuie să le iau și cu asta. Și nu. Există warp. Warp, așa a dat domnul să fie workshop. Ia barmone. Stai că 0. Ce de bani. Hop. Ce o să fac asta? Așa. Haide, 21, 22, 23. Hai să bag casa mai ceva de un pickaxe. Și cam atâta, nu știu, nu mai să mai măresc, dar n-am de ce să mai măresc, să-i spargi pe asta. De dirt, așa. Și acum mă duc. Da, așa. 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 Bine. Mă duc. Atâtea. Și aici fac o fermă de lemn. Și știu și cum să...
Iar. Ulu, 700. Iar. Nu știu. Bă, ce mai ghinire stai. Bă, e așa. Ce urăsc, bă, urăsc asta. 2, 3. Hai să pun doar tu aici. Ce să zicem? Două blocuri, să zicem. Una, două, tot aici, două într-o parte. Aici loc și armator una, două. Deci ai acolo spui una, două între ele, una, două. Aici o să fie ăla, tătul și încă două încoace. Deci trebuie să fie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Trei. Nu, iar, 7. Doamne, nu înțeleg de ce. Deci, bă, hai să... Așa. Cred că am murit de 100 de ori. Una, două, trei. 4. 5. 6. 7. 8. Hai să sparg box. Și fac așa. Și uite despre ce vă zic eu. De ce? Pun așa blocul. Și aici. Și... Deci, aici mai fac... Aici pun un de la desert. De un pom după aceea. Deci una, două, aici mai pun 1 și poate pun aici. Și tot așa fac și... Altfel nu știu cum să fac, dar e mic așa. Așa. Am ceva cu așa, așa. Așa. Stați, așa. Iar am zis, cum să pun blocurile de dirt. În ce poate mor cu el. Hai să... Și... Cum e pe la școală, pe la voi? Dacă e bine? Dacă aveți note bune? Să ne întreb. Așa. S-a blocat muzica, dar nu știu de ce. Așa. 10. Doamne! Stai! Mamă, știu. Da, o fac cum făceam înainte, așa. Bă, e uitat. Ce bine se face? Măi, și mă enervează. Așa. Tot. Uite-l, bă, uite-l. Haide. Să vedem.
Vedem să vedem. Am 35 de bloc. Ia să mai spar. Le las pe asta. Hai. Ia. Să spun pe asta. Ia, am de suc. Fac. Și parcă cum era bară? E să că... Stai. E să că sau... He's not help, yeah, he's not help. Eastland level, top, warp, leaf kick, make leader, ban, challenge. Challenge. Yeah. Challenge, level, nu hai un block of ice, ce trebuie? Create un block of glass, 21 de bread și de 5 dirt, cactus green dye, 21 paper și îmi dă 5 dirt, 15 așa, plus 64, o să fac și asta cu... Eu vreau cu... Bă, dar nu cred că s-a scos, ce mă enervează. Înainte erau... Îți dădea sipling-uri. Da, acum s-a scos, bă. Simțiți, au scos aia. Așa, una, două, trei aici. Iar acum fac două. Sau, da, două. Hai. Fac. Deci una, două și n-am dărtul la mine. Eu. Dărt. Ne putem așa două la mine. Nu știu, doar una aveam nevoie. Pac. Și... Chiar am greșit. Și uite așa să fac și iar după aceea. Iar mă. Una. Două. Una între ele. După aceea. Una. Două. Și aici pun blocul de dirt. Și acum și asta trebuie să umplu toată asta foarte. Așa. Uite. Nu. Așa. Am 7. Cred și pasă și cred că închid episodul. Stai să mai bine să fac și afară și pe aceea închid episodul. Cum mi-ajung dacă strâng 3 dacă 2, 3 așa. Pac 6, hai că mi-ajung. Sau nu? Dacă mai greșesc de multe, nu mă enervez. Nu e că mi-ajung. Întreb 3. Stați puțin. Așa. Gata, am revenit, așa. Ia mai iau 3 de aici, 1, 2, 3. Baba la bordei. Cum o să am 3?
6. Uite. Așa. Așa, și cam atunci